Asia Express continuă. Nu trece nimeni pe aici. Hai, Azmi, mai cu demnitate. Cum merge, Alex? Merge greu, dar merge. E foarte involuat orașul. Oamenii doarm pe stradă, unii mai devreme se încăiraseră. Se face vai și amar. Ăsta e molul. Deci, dar nu ne așteptam să fie în oraș așa jalex. E maxim, adică vă spun sincer, țin cu 2 mâini telefonul. Salutare, oameni buni și frumoși! Aventura un an cu un ghiozdan continuă, o spălăgăneală chiar. Am plecat spre Kundasan cu o mașină locală, cu un domn foarte de treabă. Nu se spune, nu se spune numele că vreau să fie atent la condus, să nu pe partea asta, nu se vede. Trebuie să apeși pe ecran. Apăsăm și pe ecran. O schie super faină, mergeam. Suntem cu domnul. L-am găsit în stația de autobuz, foarte de treabă. Ne costă 80 să ajungem în Kundasan, pentru că am decis să mai schimbăm puțin peisajul din Kota Kinabalu și să începem să traversăm practic spre zona unde se vrea să explorăm pe partea cealaltă a insulei. Fiind un drum de vreo 8 ore cu autobuzul, am zis să rupem bucățele mai mici și Kundasan este practic cea mai interesantă stațiune unde o să ajungem, pentru că de acolo se face și partea de hiking până la cel mai înalt vârf de munte pe care le avem aici. Nu vă ofer mai multe detalii acum ca să nu vă plictisesc, cert este că e un drum interesant de vreo 2 ore și ceva. Doamne ajută să ajunge de bine că suntem cu o coajă de mașină. Deci e cam coajă? Da, merge. Și am ajuns în zona în care va fi și Kinabalu Park. Ne-a dus domnul Henry foarte civilizat. Ne-am cazat. Am ajuns cu o coajă de mașină. Ne-am și cazat într-o coajă de cazare. Și beleaua e că pe aici nu există trotuar. De la cazare până la intrarea în parc trebuie să mergi pe dunga drumului. Și na, ce să zicem, aici e clar că dacă e să vii ori să te urci pe munte, ceea ce noi nu o să facem, că e vreo 3 zile practic toată urcarea și nu e genul nostru de activitate, fie tranzitezi, nu prea stai în zonă. Noi totuși o să mergem până la intrarea în Parcul Național. Am văzut că acolo este și grădină botanică și chestii ce le mai găsim pe acolo, așa că să vedem ce putem vizita, ce putem face astăzi. Și iată, ne ajung și aici la intrarea în Parcul Național. Intrarea cam așa arată, deci nu vă așteptați la ceva spectaculos. Este acolo practic o poartă, o să o filmăm chiar și din față. Și de aici oamenii care ajung în această zonă, mă rog, o să mergem și noi pe unde se poate urca la picior. După care, pe dealuri așa 2 ore încolo în sus, se face ascensiunea spre munte. Peisajul este foarte frumos în zonă. Și ne-au luat pantaloni ăștia groși pe noi, pentru că deja se simte că e mult mai răcoare aici. Iar o altă chestiune interesantă pe care o remarc în zonă este acest simbol. Și nu vă spun mai multe acum, poate vom avea șansa să și vedem despre ce e vorba în această expediție. Acest simbol, respectiv această floare, ca să zic mai precis, ce e cu ea. Și nu este orhidee. Asta este intrarea pe care o să o vedeți pe Google Maps peste tot. Intrarea în parc. Și vorbeam acum cu Yasmin că infrastructura de aici seamănă foarte mult cu cea de la noi. În sensul că nu prea sunt cazări și alea care sunt, pare că sunt de pe vremurile de mult apuse. Am mai luat unul câte o cazare, i-am mai pus un preț de 200 de euro, dar se vede că sunt praf. De că noi acum unde stăm arată destul de praf și dăm 24 de euro, foarte mult. Hai, și asta e intrare. Mai vreo 10 euro stăteam la 400 în Bangkok, în centru. Știi asta, da. Sau la 34 de euro am zgârie în Bangkok. Iar aici stăm... Noi n-am filmat camera, că ne e și rușine de cămară. Asta e, ne facem damblau pe aici și plecăm repede.
Ce să facem? Wow, cum arată parcul. E fabuloasă treaba. Și ne bucurăm că nu plouă și să ne mergem repejor, să vedem ce putem explora la Picioruș. E bine că nu mi-a luat drona la mine pentru că este no drone zone pe aici, peste tot zice. Așa că liniștiți, mergem tot înainte. Exact, ne plângem aici de condițiile din parc. Pentru că la intrare ne-am enervat că taxa era de 15 miri pentru străini și de 3 pentru localnici. Nu ne-a deranjat principiul. De ce să plătim de 5 ori mai mult de atât? Și după îndelungi discuții am zis că plătim doar la Grădina Botanică, unde mergem acum. Că doar aia ne interesează. Pe aici Parcul Național e foarte frumos. Uite ce drăguț sunt copacii ăștia, îi vezi? Așa pe sus. Ia uite. Deci că sunt niște ferigi imense, vezi? Cum arată? Nu. Arată ca niște palmieri. Ca niște, dar de chiar sunt ferigi, mă, frate, e un copac ferigă, tu vezi că sus cum se desfac alea? Foarte frumos. Mount Kinabalu Botanical Garden. Iată, ne ajung și aici. Avem ceva de străbătut. You are here. You are here. And you must go. I don't know. We go everywhere. Arată foarte, foarte, foarte totuși, atât de sălbatic. Eu, sincer, nu am mai văzut, uite, să zici că e liliac. Eu n-am mai văzut atât de multă vegetație la un loc. Junglă din aia, dar e junglă din aia, nu vezi nimic. Uite, asta e, Niet. clar. Nu. Da, și deci aici intrăm în Grădina Botanică, unde, wow, o grămadă de natură. Am intrat în Grădina Botanică. Nu știm exact ce așteptări să avem. Dacă totul e exact ca și tot ce s-a întâmplat până aici, sigur va fi spectaculos, pentru că natura cu siguranță că ne va oferi multe lucruri interesante. Iată, sunt și alți turiști pe aici, ne bucurăm să-i vedem totuși. Sunt mult mai mulți, pentru că noi ne așteptam să... Adică cel puțin până aici era pustiu, eram numai noi și era chiar un pic ciudat. Așa e bine, măcar mai sunt și alți oameni. Treceam pe aici, bine că erau oameni și se uitau. Stai să văd cum o găsesc și pe cameră. Este această plantă carnivoră. De acolo e un săculeț, deasupra se vede un capac. Ala e, un capac. Și când intră o muscuiță acolo, hăt, s-a închis și a mâncat-o. Foarte tare. Yummy. Da. Deci trebuie să ne uităm mult împrejur, Iasmin, că nu știm ce e pe aici. O ciupercă. Da. Sunt multe, multe lucruri frumoase pe aici. Hai să vedem ce mai zic oamenii ăștia, că se pare ca un ghid după ei. Wow, cum arată și pe aici, toată verdeața asta. Superbă această grădină botanică, o incursiune în natură așa cum îmi imaginam. Foarte, foarte, foarte frumos. Totul arată absolut minunat. Ne place. Așa da. Așa da. Uitați și toată verdeața asta de pe rădăcini. Ce părere ai, Iasmin, cum se vede? Tu-ți dai seama câte miliarde de insecte și de viețuitoare sunt pe sub noi pe aici? Zici că ești într-un documentar de pe National Geographic, așa arată. Ce frumusețe de plante și pești cu clopoței, așa, cu culori. Protected plant, do not disturb. Deci sunt... Da, și niște în stațiune. Și ce-o fi chestia asta mare de le protejează? Vezi că e ca un fel de capac. Uite aici pare orhidee. Sau ceva care e din familia orhideelor. Cred că de pe aici, de încă n-am florit. Frumoase sunt toate plantele. Eu acum mă specializez pe fotografie macro. Pe macro, da. Wow! Fig, ia uite aici. Smochine. Care ar fi? Explică-mi și mie care ar fi smochinii. Dar oricum sunt diferite față de cele ale poate asta din față, cine știe.
Ar fi bine să fie și o tântică aici să vândă. Aș fi mâncat. Și eu, mi-o poftă de nu se poate. E ceva de nu se poate, planta asta super interesantă. Am văzut una super jumbo, mare, rău de tot. Stai să mă duc în altul unde să o filmăm. Ia uite-o. Deci aia cred că poate să prindă și un șoarece cât de mare e. În schimb, aia e cam moartă. Dar astea de pe copac sunt gata de acțiune. Să și astea puțin uscățele. Dar nu știu ce să zic. Poate au nu durată ține numai viață. de mâncare. Da, Uite poate. și pe sus câte sunt, o vezi? Aoleu, sper să mănânce musca asta din dămietă cu aia. Deci tu vezi câte sunt pe sus? Da. Și uite. O grămadă, o grămadă. Și pe copac aici, deci e plin de capcane. La tot pasul. Nici nu știi ce se întâmplă pe aici, sub privirile noastre. Cu e fică de șerpi aici, poate să-și ia botezul. Ia uitați cum arată tot în tortochetura asta. Zici că e un mare piton, așa arată. Și te induce în eroare. Adică după ce vezi o zi întreagă numai în tortocheturile astea, când pe bune chiar e un șarpe, mai știi? Nu mai știi. Am găsit și niște banane sălbatice, super micuțe. Așa arată ele dacă nu sunt altoite. Și copacul e mic, cu totul. Ce fani sunt. Am găsit și un copac, zici că e făcut din lut. Zici că are, nu, deci zici că are piele. Da, exact, am zis că Nu? arată ca un om. Ca un om. Deci zici că are piele. Și evident că în filmare nu se vede cam ce ar trebui să fie. Dar e incredibil de frumos. Am aflat cum se numește copacul cu piele de om. Cristaniopsis bilocularis. E latin puțin. Ce frumos, ce textură. Am găsit pe drum și smochine din astea sălbatice. Ne-am început ziua cu bagajele în mijlocul drumului. Așteptăm să facem cu mâna la un autocar. Sperăm că vine la ora la care am înțeles că vine. Iasmina Vicescovici aici prezentă pălăria ei de vietnameză și câinii care se scalpină de purici. Toată lumea e la post. Pentru că am decis că astăzi vrem să plecăm de aici. Nu prea mai aveam absolut nimic de făcut de la Davila, unde am plătit un exorbitant preț pentru nimic. Dar așa e în zona asta. Și practic tot ceea ce poți să faci pe aici este ce am făcut ieri. Adică grădina botanică și urcat pe munte. De-aia am zis, hai să o luăm înainte spre Sandakan, pentru că pierdem vremea pe aici și mai ales banii. E și scump aici. N-am găsit nici scooter să mergem. Ai! Și nici nu ai ce să faci. Adică asta e un restaurant de unde să mănânci, ălaltul unde am mâncat ieri. Și cam asta e. Tot ce poți face pe aici. In the middle of the nowhere. Asia Express continuă. Nu trece nimeni pe aici. Nimic nu se întâmplă aici. Iar parcarea asta este ușor dezolantă. Hai, Esmi, mai cu demnitate. Hai, fluturo. Hai mai cu demnitate și mai dreapta, așa să se vadă. Dați-le la domnul ăla de vis-a-vis cu piete de cauciuc. Hai să vedem ce o să iasă ea. Oamenii ăștia ne-au adus până aici. N-am apucat să filmăm foarte mult, că eram cu ei în mașină. Ne-am adus, deloc mai exact. da, ne-au adus mai încoace în oraș. Și de aici vedem ce iese. Nu mai face ca să Autobuz. Bye! Ei nici nu mergeau în direcția asta, dar au fost foarte amabili. Cred că oprit de pe sens opus, nu știu dacă ai văzut. Da, a fost ceva foarte frumos. Deci avem un scris aici care sper că se înțelege. Mai mult Andacan. Și așteptăm să vină autobuzul. Greu. Singura noastră șansă e ca acel autobuz, Da? care e doar unul, să nu fie plin. Da, că am mai oprit unul și era full. Anyway, hai să vedem. Eu l-a făcut autostop în continuare și vedem ce o ieși.
Aici suntem în centru, ia uite, există și KFC aici. Există infrastructura mai dezvoltată, dar aici am găsit cazare, pentru că era foarte, foarte scump. Zici că ești mai rău decât la Predeal pe aici. Uitați-vă alea ce adorabile. Lângă maldorul ăsta de gunoi în spate s-a pus acolo cu pălăriuța. Ești minunată, femeie. Cum merge, Alex? Merge greu, dar merge. Nu mă las. Vedem, deci avem alternativa de a lua autobuzul care e foarte posibil să fie plin. Sau să nu vină, că nu știu unde n-ai Sau mai. să nu vină, suntem aici în mijlocul pustietății și vine și ploaia până imediat. Și sau varianta în care găsim pe cineva, la asta nu-i arăt. O să vezi când trece pe lângă mine. În asta nu mă urc, când are Dar se uita, el se uita ăla. El se uita, dar săracul nu. Mai ai și pretenții. Mai ai și pretenții. Eu și Vica. Ia, autocar, autobuz. Ne-a luat într-o finală un autocar, numai că mergem pe jos, adică nu avem locuri. Și Yasmin stă aici cu șoferul în față. Aventură. Noi n-am glumit când am zis că e aventura una cu Ghiozdan. Chiar e. Ghiozdanul e aici. Ăla cu chestiile prețioase. Dar alte mai puțin pretențioase, respectiv hainele, sunt la jos, la cală. Ai 45 ne-a luat, dar e mult, sunt vreo 6 ore de mers până acolo și de-aia nu mergea cu mașina. Am încercat cu autostopul, dar nu prea nimic, era departe rău. Doamnește, să ajungem cu bine. Am ajuns în centrul Sandakanului, unde lucrurile sunt wow. Cam atât pot să spun, wow. Adică totul este super diferit, ca să nu spun altfel, față de ceea ce știam noi până acum. Și clădirile și totul arată total diferit, e foarte involuat orașul. Vai de mine. Oamenii dorm pe stradă, unii mai devreme se încăiraseră, n-am apucat să filmez, dar în orice caz treaba e cam așa back in time. În schimb, înțelegem de ce se întâmplă treaba asta, pentru că toată partea asta de insulă este total diferit dezvoltată. Adică uitați-vă, noi acum suntem în centru, cum arată clădirile. În schimb, uitați-vă ce spectacol face natura pe fundal, ce frumusețe este în zare și cum se prezintă treaba. Da, deci o zi pe cinste, aș putea spune, o zi plină de provocări. Am făcut până aici vreo 7 ore cu autocarul, dintre care 6 ore 45 le-am stat pe scară, că n-am avut loc, am stat pe jos mai mult. Yasmin a prins ceva loc, lângă șofer. Uitați cum arată clădirile, uitați cum arată treaba pe aici. Deci e Ferentare, așa cum e pe la noi pe la București. Ferentare style. Deci putem să facem pe aici ce se poate face într-un timp destul de comprimat oarecum. Ia uite, uliu, deci există și ulii deasupra orașului, îl vezi? Atât de sălbatică e treaba. Uite-l aici, uite, un uliu care dă târcoare. Da. Mănâncă păsările alea? Mănâncă păsările alea, mănâncă tot ce prinde, îți dai seama. Dacă nu ești atentă, ne ia și pe noi. Eu, ca să par mai de-al lor, așa mai din zonă, mi-am luat tricoul ăsta cu Borneo, cu steagul pe umăr. Și eu nu știu dacă asta nu cumva striga turist. Voi ce credeți? Striga turist sau a localnic? Adică credeți că localnicii... Eu mă gândesc, tu, de exemplu, ai purtat tricou cu București și dacă ai purtat tricou cu București, ai părea bucureștean sau turist? Da. Deci mi-am luat tricoul ăsta de aici, de turist. Mi-am luat atitudinea de băiat rău, să nu se dea ăștia pe la noi. Mi-am luat atitudinea de la băiatul de la Berceni. Și am ieșit pe șosea pe aici să căutăm și noi să bem un masala tea. Și acolo, na, masala tea de vis-a-vis. Și ce mai putea să facem pe aici? Dar v-am zis, este spectaculos cum arată orașul din punct de vedere al naturii. Pică jungla până aici. Sunt pe aici, vai și amar, ăsta e mulul. Deci... Că ce? Nu știu, adică mă gândeam că unde am mai fost noi, prin Thailanda, prin Vietnam, pe la țară. Nu, frate, nu. Aici este... E maximă, e extremă. Am văzut mai devreme un copil care cerșea, era sărac cu chel prin cap, era...
Ți se rupe sufletul ce e aici, vă spun sincer. Adică noi ne așteptam să avem de văzut și asemenea zone, dar nu ne așteptam să fie în oraș așa jalex. E maxim, adică vă spun sincer, țin cu două mâini telefonul. Pentru cu una, se vede că ții doar cu una. Până acum țin cu două, m-a dat de gol. Pentru că oricând se poate să fie altcineva în cadru în locul meu. Da, deci e cam treabă pe aici. Dar, na, ce să facem? Noi ne așteptam că v-am zis că o să fie și zone de genul ăsta. Numai că aici e dezastru. În serie maximă și noi suntem aici în centru cumva. Adică nu suntem într-o zonă periferică. Să luăm ceva de la market. Teoretic am zis să luăm ceva de la market să mâncăm, să fie mai pe siguranță, dar... O să iau un fruct și un biscuite. Un fruct, un biscuite sau poate ajungem pe la alte chestii. Hai să vedem ce e înăuntru, hai să dăm un ochi. Să vedem ce se poate lua. Dar repet, e dezastru.